Bună ziua, dragii mei, și bine v-am găsit! Astăzi o să facem gem de prune. Haideți să vă arăt cât avem aici. Știți foarte bine că am primit prunele de la sora mea, care au arătat, uitați așa. Aici avem care m-au rămas. Este un soi de prune care este foarte, foarte dulci, de obicei, nu sunt mari, sunt foarte micuțe, care sămânța nu se desface așa, că o rup și se desface, rămâne lipit așa de pulpă, ca așa e soiul ăsta. Și să știți că m-am chinuit foarte mult ca să desfac, am desfăcut cu cuțitul, ați văzut, o să vedeți, vi-l postez să vedeți. Și atunci am curățat, am pus în oală, am și cântărit. Avem 7 kg cu oale cută, dar o să scadem oala 1 kg, zic eu, și rămâne 6 kg. Și am pus 2 kg de zahăr peste, care numai așa am turnat peste, n-am amestecat. Și uitați-vă aici, vreau să vă arăt. Uitați cât apă o lăsat, vedeți? Eu nu m-am pus zahărul, că de-aia n-am amestecat până acum. Acum amestec în fața voastră, că ieri am curățat-o de cât, am pus în oală și am pus zahărul peste. Și acum uitați cât apă o lăsat. Siropul ăsta, nu apă. Dar eu ce am făcut? Că am zis că eu știu că am mai făcut gem de prune și lasă foarte mult, deci fapt, eu paragaz, nu pot să fierb ca cum făcea mai de mult bunicii noștri în cazan afară o zi întreagă. Gândiți-vă, eu fac mâncare paragaz pe butelie. Și atunci m-am tăiat, am pus zahăr, am lăsat să stea de cu sara până și am zis că dacă o fi, dacă, deci asta vă spun de înainte, dacă o fi foarte moale și trebuie să fierb foarte, foarte mult. Eu m-am cumpărat din asta gel fix 2 în 1. Deci aici nu mai trebuie să punem conservant, nu mai trebuie să punem absolut nimic. O fierbem, când este fiert, nu mai așteptăm să se îngroașe, să scade la jumătate. Atunci când credem noi, adică eu cred că no, este fiert, căutăm, băgăm gelul și putem să punem în borcan, ca să se întărească, să fie mai groasă. Că anul trecut am făcut, aia adevărat, aia de prune un pic o ieșit mai groasă, dar am făcut de căpșuni și ne-am băgat în ea gel, să știți, și m-a ieșit un pic cam care o curs. Deci nu puteam să o folosesc în cornulețe, de exemplu. În prăjituri, da, am băgat, dar în cornulețe sau în coardă nu puteam să le pun, că curgea. Așa că de data asta m-am hotărât că dacă o fi nevoie, o să vedem asta în timp ce fierbe și cum să fie, o să pun gel fix. Da. V-am arătat, acum și eu amestec aici în fața voastră să vedeți că sirop, uitați ce sirop, uitați-vă aici, o vedeți? Ha. Primează, te rog, mai aproape, Mihai, că nu cred că se vede la distanță. Asta e siropul care o lăsat. Aici nu este nicio picătură de apă. Și eu, bună ziua, dacă o zici de Mihai, da, să știți da, că eu Mihai filmez. Dar doamna Morgan, nu știu dacă ai spus cât zahăr ai pus. Am pus, nu i-am spus. Avem 6 kg de prune și 2 kg de zahăr. Dacă ele nu sunt chiar coapte unele foarte bine, dar la gust sunt foarte bune, sunt dulci, acrișoare. Acum, și le-ai lăsat peste noapte. Da. Eu nu vreau să o fac foarte dulce, dar trebuie zahăr, că fără zahăr nu puneai cum să faci gem. Înțelegeți? Deci, voi dacă eu așa am rețeta, așa o fac după gustul meu, voi puneți mai mult sau mai puțin. Eu vă spun de fiecare dată. Fiecare face după gustul ei. Asta este rețeta mea, varianta mea. Cui place face după mine, cui nu face
cum știți, cum credeți de cuvinte. Eu zic că o să iasă extraordinar. Depinde și de prune, că dacă sunt prune foarte copte și dulci, nu mai trebuie chiar atât de zahăr. Cred că am răgușit, nu mai vorbesc. Da. Ai văzut prunele și ai răgușit. No, am și amestecat deja, gata. O să punem acum paragaz. Eu am vrut să amestec cu zahărul, că ați văzut că pe deasupra mai era zahăr, care nu s-a topit și am vrut să fie amestecat. Atât ai. No, acum, nu știu, eu zic că de aici mie o să-mi iasă cel puțin 6-8 borcane de 800. Acum o să vedem. Eu zic, părerea mea, dar nu neapărat să fie exact așa cum zic eu. Acum o să vedem. Deci vă mai spun încă o dată. 6 kg de prune, 2 kg de zahăr. Decusarea le curățați, pune zahărul peste prune, lăsați să stea o noapte întreagă, se topește zahărul, formează un sirop așa gros și după aia o puneți pe foc și fierbeți pe puțin, o oră, o oră jumate trebuie fiert, dacă nu două. Depinde cum să fierbe de repede. Și atunci o să vă spun la final cât am fiert. Când este fiert, dacă nu-i suficient de gros, băgați gel fix, dacă vreți. Dacă nu, fierbeți până se îngroază. Nu se bagă vanilie sau ceva? Asta numai dacă vrei, mi-ai făcut. O lămâie? Nu, lămâie nu se bagă în prune. Eu una n-am băgat niciodată și nu o să bag vanilie. Dacă vrei tu să fie mai aromat, pui. De asta după plăcere și după gust. Nu e obligatoriu. Și v-am spus, aici mai avem prune să mâncăm pentru noi, o să vă arăt și gomboțul care o să facem astăzi. Așa că, dragii mei, fiți aproape că astăzi facem gomboț, facem gem, facem de toate. Numai să fiți alături de noi, să vă uitați la noi. Haideți să punem paragaz, să facem gemul și vă arătăm cum fierbe și când punem. Vă spunem și cât o să ne iasă, vă arătăm tot. Haideți cu noi! Dragii mei, uitați, fierbe deja, să știți că am luat un bol din asta de spumă, deja vedeți că o și scăzut, mai luăm ce face acum, uitați, așa, asta deja am golit odată, am tot o făcut acum deja, gata, am zis să vă arăt. Deci fierbe încet, am dat foarte încet focul și uitați, așa arată. O să fierbem foarte bine, că vedeți, Mihai m-a zis că să măcinăm. Eu n-am vrut, că am vrut să rămână așa, întregi, vedeți, așa. O zis că se simte coaja. Păi da, la prune așa se face, uitați, vedeți că ea se cârloțește așa, se îndoaie, se sucește. Așa e la prune, de așa se face, dar niciodată nu se... Adică se poate măcina, că am mai măcinat eu, nu-i vorba că nu se poate. Că și când măcinăm, tot cu coajă cu tot măcinăm. Atâta că e atunci e așa... Eu vreau să se uitați, să se simte în ea, să se găsească bucăți de prune în ea. Așa vreau eu, că dacă se fierbe bine și găsești bucăți de prune, ce are? N-are nimic. E mai bun, e mai plăcut, e mai altfel decât... Acum ea nu mai face. Au făcut mare spumă, să știți. Dacă mai face mult, puțin. Da, le luăm noi, nu... Vedeți? Ia acum fierbe încet, încet. Uitați ce culoare are. Uite ce culoare. Wow, super. Deja nu mai trebuie mult și fierte. Au scăzut foarte mult. Nu mai trebuie vreo. Păi trebuie, nu am zis eu că nu. E foarte fain. Mă place culoarea, mă place. E foarte bun la gust. Atât e de fain, e dulce, acrișor, așa cum îmi place mie. Deci n-am vrut să fie ca mierea, dar să știți că încă am fi vrut să fie mai acră, vă spun sincer. Puneai un ghil jumătate, da. Era să... M-a zis Mihai, dar n-am ascultat-o pe el. Am zis că se zgârcește, dar dacă puneam... Deci au fost 7 kg de prune, că cu oala am cântărit erau 8 și am zis scaz un ghil. Deci 7 au fost, nu 6, 7 de prune.
Mie mi-a zis că 7 și el a scăzut deja oala, dar eu n-am știut. Dar bă, nu contează. Deci am pus 2 kg de zahăr, dar e foarte dulce. Deci puteam să pun 1,5, să nu fie așa de dulce pentru noi. Dar voi, na, vă place mai dulce, e gen, nu? Trebuie să fie dulce. Faceți-o mai... Spumă. Păi nu-i mai colo. Da. Amestecăm așa când și când, vedeți? Încă ea nu se prinde oala, asta e bună, asta nu se prinde hopțul. Numai dacă e focul foarte mare și gros atunci. Da, oalele și... astea de la Schmitter, să știți că sunt foarte bune. Da, îmi place foarte mult, o meritat toți banii, credeți-mă. Vedeți? Deci o să mai revenim, să vedem cât mai lăsăm să fiarbă. Ce dulce! Ați-vă aici, s-o fier, nu mai las să fiarbă, așa arată. Vedeți? Uitați așa. Acum eu opresc focul pentru 2 minute, ca să vă arăt, să se oprească din fierbere. Am oprit focul. Scot de aici vreo 2-3 linguri de compoziție, mai mult zamă, așa, pe deasupra. Uitați așa în bol. O să merem la masă. Asta trebuie să se oprească. O să dăm drumul după aia. Bagă aici gelul, amestec, o torn apoi în gem și mai lăsăm, o să pornim încă 5 minute. Am aici o lingură și gelul. Bag aici, amestec și o să pun apoi în gem. Mai fierbem 5 minute și după aia le punem în borcane. Ea este, uitați-vă aici, foarte bine fiert, dar este subțire, vedeți? Dacă nu era așa subțire, am fiert mai de o oră jumate fiert pe ea și ea s-a făcut, uitați, vedeți? S-a topit prunele, s-a făcut subțire, da. Iar ar trebui să fierbem vreo 5 ore ca să se întărească dacă... Mi se gata butelia, dragii mei, n-are rost. Așa că acum desfac, uitați așa, gelul ăsta, bag aici în siropul ăsta, în gemul, praful, uitați așa. Și amestecăm. Să nu se facă cocoloș, vedeți? Uitați așa. Mai am una, bag și pe ăsta, bag amândouă plicurile. Dacă scrie pe plic, un plic din ăsta la un kilogram de fructe, să băgăm noi 7 plicuri. E 5 lei un plic din asta. Da, în 2 ajunge. Așa, lasă aici, arunc eu. Am vrut să arat ce scrie. E, da, poftim, arată. E aici, uitați. Un plic este suficient pentru 1000 de grame fructe. Vedeți? Uitați, am băgat aici, amestecăm foarte bine. Și asta acum o să pun apoi, că ea s-a oprit din fierbere, că așa scrie pe plicul ăsta, că când pui nu trebuie să fiarbă, trebuie să oprim. Mihai, trebuie să aștepți, că trebuie să amestec, că să nu se facă cocoloșă, știi? Uitați, amestec foarte bine. Așa, hai să văd. Nu este, am amestecat foarte bine. Uitați, vedeți, dacă am pus asta bine, ea dacă mai fierbe și când se răcește, se întărește. Normal. Acum o pun apoi, dau drumul la foc și o să vedeți, vă arăt. Punem în borcane. Am băgat compoziția ce am amestecat înapoi, am dat drumul la foc să fiarbă, mai lăsăm vreo 5 minute să clocotească și amestecăm în continuu și după 5 minute oprim, adică nu oprim focul, punem în borcane. Uitați cât o scăzut, de vreo 4 degete.
așa arată. Poftim. Ia să mai îngroașă. Ia când se răcește o să vedeți că o fi mai gros. Eu zic că e suficient de gros, culoarea e bună, de dulce e dulce, de fiert am fiert destul. Acum o să punem în borcane. Îi lăsăm 5 minute și așa scrie în plică, trebuie să oprești focul și după aia pui în borcane. Mă gândesc că nu e bine să fiarbă cu gel fix așa tare, așa mult. Păi la încet focul acum. I-am lăsat-o la încet. Nu m-am uitat la ceas, cât o fi trecut o minutare. Vedeți că fierbe foarte încet, foarte încet. Am lăsat-o acum la minim, la minim. Imediat pregătesc să punem borcanele. După cum vedeți, am oprit focul, s-a oprit și fierberea. Acum am pregătit aici borcanele. Asta trebuie pus în ceva să nu se spargă, să aibă protecție. Am luat ciocnoca cu care pun. Uitați, așa arată, vedeți? Uitați, așa e. Și acum iau... Și încet, încet pun în borcane. Borcanele este spălate, curate, capacele pregătite și umplem borcanul încet. Și acum să vedem cât ne iese. Eu am spălat mai multe borcane, nu știu dacă se umple. Să vedem cât ne iese, vă spun la final când e gata. Și pe mâine eu zic că o să las un pic într-un boluț, o să vedeți. Vă arătăm, eu și... trebuie să se mai întărească. Da, mâine dimineață. Iam aici spălătoarea mea, adică cârpa mea cu ce, uitați, oprin așa și închid foarte bine. Și o punem aici. Și o să fie acoperit. Și continuăm să punem în borcane. Aș vrea să pun lângă, că ăsta e mare și gura e cam mică, știți? Atunci trebuie să te uiți unde pui, să nu pui pe lângă. Acum mai merge un pic pe lângă. Asta e. Trebuie pus între hane și lăsăm până mâine acolo, că așa să iasă mai fierbe, știți? Da. Luăm capacul și punem. Strângem foarte tare. Atunci luăm cârpa, ștergem și punem la loc. Aici. Unde o să vină acoperit în hane, v-am spus. De... Două borcane. Deja avem două, da. O să iasă destul. Nici nu mai pun, cred că, altă dulceață, că eu mai am de anul trecut, nu știu câte, că n-am numărat. Da, am câteva borcane, nu știu numărul. Da, nu mult, dar câteva am. Și așa, cu asta ce o să-mi iasă acum, ne ajunge. Știți că noi nu mâncăm foarte mult gem, noi folosim mai mult la prăjitură. Uitați. Și ștergem borcanul. Uitați ce frumos arată. Vedeți? Avem trei. Și punem și avem și gemul. Să știți că primul ce pun acum anul ăsta, n-am mai pus nimic. Acum am pus gem. O să încercăm cu ajutorul lui Dumnezeu, dacă, deci nu spun sigur că nu știu, dacă putem să luăm și Dumnezeu ne ajută, găsim, mai pun o porție de zacuscă, dacă.
Și murătură, dar murătură nu cred că mai punem noi așa în borcane. O să punem la butoi, un butoia și gata. Fiindcă eu mai am murătură de anul trecut. Nu mâncăm așa foarte multă murătură, vedeți? Îi dau și pe lângă și șterg bine borcanul și închid bine capacul. Deja avem 4 borcane. Asta este a cincelea. Cred că mai ai vreo 4. O să iasă, destul, o să vezi. Nu știu exact să vă spun, că nu, n-aș vrea să mint, să exagerez. Aș vrea să fie, na. Dacă ați văzut ce bine să ai pom, că pui de toate. Om sau pom? Pom. Pomi. Mai mulți? Da, cum avem să dăm și la alții. Chiar așa. Nu-i prea bun gemul pentru noi. Da, pentru mine mai ales, pentru Mihai e bun. Nu ești pentru mine, nu-i bun. El n-are diabet, să știți. Mihai nu are, nici nu aibă. Să nu o lasă Dumnezeu să aibă. Am făcut și analizele de mult. Soacră mi-a avut și normal știți că diabetul ăsta se moștenește la mine și taică mi-o și maică mi-a avut. Deci, era prea de tot să n-am eu. Dar eu nu cred că aveam, dacă n-aveam șocul ăla puternic, eu nu cred. Deci eu am făcut la 43 de ani diabet. Frații tăi n-au, nu? Nu, n-au niciun. Nici pe ce n-au văzut. Mă, asta nu știu. Nu cred. Pe cei fratele mai mare care au decedat, ne-am îndremat. Da. Dumnezeu să-l odihnească. Da. Am dat pe ambele părți. Am murdărit borcanul bine. Azi că se șterge. Eu am vrut să închid, dar mai este vreo 2 borcane. Ce rost are să mă întrerup filmulețul? Și iară să vă dau drumul, dragilor. Așa că cu răbdarea trece marea, o să spune. Dumneavoastră vă uitați cu drag la noi. Noi filmăm cu drag pentru noi și pentru voi. Dragilor, așa că... No. Da, numai bine. Sau ăla la tâleș, așa într-un bol. Să vedem. Nu știu, și o să iasă. Oh, mai poți să pui un borcan? Mai unul, da, o să iasă. Deci avem 8 și cred că o să mai iasă. Deci avem 8. Da. Mai punem într-unul și restul lăsăm așa să vă arătăm. Ce restul, bă, dar cât crezi că ai aici? Că restul. Da, păi cât rămâne, 2-3 linguri, în care să vedem cum se întărește. Dacă curățam tot, ies și a 10, să știți. Dar n-am curățat, am lăsat, ați văzut, un bol mare de acolo, mai ieșea vreo 2-3 borcane. Deci nouă... Și uitați, nu mi-a rămas ceva. Ah.
Deci nouă borgane de gem de prune, dragilor de la cumnata mea din grădină, mulțumim, Simi! Șemurile noastre. Deci avem 9 borcane, o acoperim, o să mai pun ceva pe ea, să stea cald aici și o las până mâine. Și mâine le luăm și le punem la locul lor, că ei trebuie să stea la căldură. O să mai pun încă o ceva păturiță peste, să stea la căldură. Și acum o să scot ce e acolo, o să pun într-un boluț. Și o las și aia până mâine ca să vedem cât se întărește și mâine facem filmarea și vă arătăm cum a ieșit gemul. Acum spunem că ne revedem mâine și facem finalul. Pupici! Dragii mei, am lăsat gemul în hanie să stea la căldură, ca așa se lasă pe o zi pe alta. Și acum vă arătăm cum a ieșit. Deci a ieșit foarte, foarte bun. Uitați, ne-a ieșit. Uitați câte borcane au ieșit. Borcane. Și ce borcane mari, uitați așa, ui, vedeți? E borcan de 800, uitați ce culoare, uitați ce consistență are. Doamne, dar atâta e de faină încă față de cum am vrut eu, că eu am vrut să nu fie foarte dulce. Fiindcă știți că noi n-avem voie să mâncăm, mai ales eu, așa dulce, și am vrut să o fac un pic mai acrișor. Dar credeți-mă, nu m-a ieșit cum am vrut eu, acrișor. A ieșit foarte, foarte dulce. De ce a ieșit foarte dulce? Fiindcă prunele erau dulci, era ca mierea, credeți-mă, și aromată. E foarte dulce, dar nu m-am așteptat să fie așa. Eu am zis să îmi iasă acrișor. Și când încolo m-a ieșit dulce, dulce. Și uitați-vă aici câte borcane ne-au ieșit. V-am spus, n-am cântărit-o înainte, dar ne-a dat peste 10 kg. Noi am mâncat foarte mult, am mai ieșit scos un blid mare pentru noi să mâncăm. Am făcut și gomboț, să știți. Și mai avem și prune. Așa că m-a ieșit 9 borcane mari de 800 din asta așa, 9. Și una, asta mică care o desfacem acum, asta am zis că o las și o pun într-un boluț. Dar nu a intrat în bol și numai bine m-a intrat într-un borcan din asta micuță, care are 400, borcanul ăsta. Dacă, gândiți-vă, dacă făceam borcan de 400 și am aici 9, cât îmi ieșea? Că îmi ieșea 18 borcane. Na, adevărul că eu nu am borcane așa micuțe, nu folosesc. Eu le strâng pe ăștia mari. Na, și da, e bună. Eu sunt mulțumită, super mulțumită. Dumnezeu să-i dea sănătate la sora mea și la familia ei și la copiii ei. Dumnezeu să-i răsplătească, să-i dea înzecit înapoi. Mulțumim că nu am dat pe ea niciun leu, ne-o dat numai așa. Uitați cât ne-o ieșit, pe asta dădeam... Nu știu cât, dar dădeam bani pe ea. Așa că ne-a costat decât zahărul. Hai să vedem consistența. Wow! Uitați-vă aici. Bă, nu cade jos. O vedeți? Bă. Uitați. Bă, asta, ăla gelul fix de vorbire. Au, de mine, ia. Stai să pun aici, că n-am dus o farfurie. Uitați, cum o iei așa stă? Doamne, ce bunătate! Hai, Miri, să o guști. Vrei să o guști, Mihai? Da, să văd. Haideți că vă dăm și dumneavoastră prima dată. Cum e? De dulce, dar e și acrișor. Da? Păi, da. Păi... ca marmelada, asemănător cum era marmelada înainte. Ne-am gustat cât a fost caldă. E dulce, ma. E dulce, dar și acrișor. Păi bine, are tendința aia de acrișor de la prune, dar e dulce. Foarte bun, uitați-vă aici, dragii mei. Ia. O vedeți? Nu. Deci, n-are rost. Nu curge. Asta pot să o folosesc, ia că
pot să folosesc oriunde, nu curge. Uitați ce culoare. Pachet de gel fix ca să fie mai mare. Are o culoare nemaipomenită, un roz roșiatic, bordo cumva. Extraordinar, foarte bun, de cel mai bun gem ce am făcut până acum. Nu știu dacă o să mai fac sau nu mai fac, dar cel mai bun până acum. Că e primul. E cel mai bun. E foarte bun, era să știți. Era de căpșuni, era de smuchine, anul trecut. Este extraordinar. Asta o să lăsăm pentru mâncat în frigider, nu mai o pun la cămară. Asta rămâne în frigider și de aici mai mâncă copiii, mai gustăm noi, mai să avem în casă. Și asta o să le pun la cămară, o să le ducă Mihai în spate. Așa că mi-au ieșit 9 borcane, cu ăsta ar fi 10, dar asta nu mai punem la număr. Așa că, dragii mei, v-am arătat gemul de prune, ce am făcut eu. Este foarte bun, suntem foarte mulțumit, îi mulțumim lui sora mea, lui Simona, Dumnezeu să-i răsplătească. Deci v-am arătat și vouă, sper că v-a plăcut, v-ați încântat ochii, haida să vă pun păpită să mâncați. Foarte, vai, ce fai mere asta, să pui unt și să pui un pic de gem. Pericol, deci... Nu are rost să vă spun, mere foarte bine. No, nu mai vă rețin, am vrut numai să vă arăt. Este bun, gustos, sănătos. Mulțumim că ne-ați urmărit. Sper... Eu vă pup și vă las cu Dumnezeu. La revedere! La revedere!